Apropo de small talk, pentru mine, ca introvert, provocarea nu a fost niciodată ce să spun. A fost cum să intru într-o conversație fără să simt că forțez anumite lucruri. Small talk-ul a fost mereu partea cea mai obositoare. Nu pentru că ar fi inutil, deși am crezut asta, ci pentru că de multe ori pare artificial. Și adevărul este că în viața personală mai poți evita small talk-ul, dar în viața profesională de multe ori nu prea e de ales. Apare la birou înainte să înceapă un meeting, apare într-o întâlnire cu un posibil partener de business, apare într-o discuție cu echipa atunci când vrei să deschizi întâlnirea înainte să intri în subiect și apare chiar și în scris, în e-mail-uri, pe LinkedIn, pe Slack sau Teams. Indiferent de context, small talk-ul este de fapt o poartă de intrare. Nu este scopul conversației, ci începutul ei. Când m-am mutat în Olanda, am observat ceva interesant. Olandezii sunt foarte confortabili cu small talk-ul. Și da, ok, vorbesc despre vreme, mult, dar nu doar despre vreme. Vorbesc despre trafic, despre biciclete, despre trenuri și întârzieri, despre vacanțe scurte sau despre planuri făcute din timp. Și apoi mi-am dat seama de ceva important. Nu vorbesc despre aceste lucruri în sine, vorbesc despre experiența lor legată de ele. Nu o să-i auzi spunând azi a plouat mult, ci cum a fost pentru mine să pedalez prin ploaia asta. Small talk-ul lor de cel mai multe ori nu este informativ, este personal. Și asta m-a făcut să-mi schimb puțin perspectiva. Pentru că small talk-ul nu este inutil, așa cum am crezut și eu mult timp. Small talk-ul este infrastructura relației. Este ceea ce permite unei conversații serioase să existe fără tensiune. Este ceea ce creează încredere înainte de competență. Și asta este valabil atât în conversațiile față în față, cât și în cele scrise. Un mesaj scris fără niciun context personal poate fi corect, dar rece. Un mesaj cu puțin small talk devine imediat mai uman. Există și un motiv psihologic simplu pentru care asta funcționează. Oamenilor le place să vorbească despre ei. Și nu din egoism, ci pentru că așa își procesează experiențele. Când cineva îți oferă spațiu să vorbești despre tine, creierul percepe asta ca pe o experiență pozitivă. Studiile arată că se activează aceleași zone din creier ca atunci când mănânci ceva care îți place foarte mult, ca o ciocolată, sau când te bucuri de o îmbrățișare sau alte experiențe intense și plăcute. Datorită acestui lucru se întâmplă ceva foarte interesant. Poți pleca dintr-o conversație în care celălalt nu a vorbit foarte mult și totuși să-l placi și să ai impresia că este un foarte bun comunicator. Și nu pentru că a spus lucruri spectaculoase, ci pentru că ți-a creat spațiul să vorbești. Întrebarea este, cum faci asta fără să pară forțat sau artificial? Pe mine m-a ajutat mult o structură simplă pe care am început să o folosesc constant. Se numește ARE. A de la Anchor, R de la Reflect, E de la Empower. Ideea este simplă. Creezi un punct comun, adaugi un element personal și apoi îi oferi celuilalt spațiu să continue. Hai să luăm un exemplu concret din Olanda. Să spunem că vezi pe cineva venind la birou cu bicicleta, pe ploaie. Ancora ar suna ceva de genul: am văzut că ai venit cu bicicleta azi, pe ploaia asta. Reflecția personală: pentru mine, primele luni în Olanda au fost un mic șoc. Credeam că m-am obișnuit cu ploaia, dar încă nu. Și apoi Empower. Cum a fost pentru tine? Observă un lucru important aici, pentru că multă lume sare peste reflecția personală, dar asta face conversația să se transforme într-o formă de interogare sau un interviu. Reflecția este cea care o face umană. Ce e fantastic la formula asta este că funcționează la fel de bine și în scris. De exemplu, într-un e-mail. Ancora: am văzut că tocmai v-ați întors de la un eveniment de networking din Amsterdam. Reflecția personală: am fost și eu anul trecut și mi s-a părut foarte aglomerat, dar extrem de bine organizat. Și apoi Empower. Cum a fost experiența pentru voi anul acesta? Vezi, nu este un e-mail lung, dar deschide subiectul. Sau pe LinkedIn. Ancora ar suna ceva de genul: am văzut postarea ta despre munca remote în echipe internaționale. Reflecția personală ar fi: lucrez și eu într-un context similar și m-am regăsit în ceea ce ai scris. Și apoi Empower. Sunt curios cum ai ajuns la perspectiva asta. Este small talk, da, dar este relevant, contextual și uman. În final, realizez că small talk-ul nu este despre ceea ce spui, ci despre spațiul pe care îl creezi pentru celălalt. De multe ori, încrederea și relațiile bune apar exact acolo.